aveți, estimați prieteni, sunt Viorel Dinescu, vă invit să urmăriți o nouă ediție a emisiunii noastre Confluență. Mai întâi și întâi, iată, suntem în 2022, prilejul care vă spunem la mulți ani să aveți parte de un an cât mai bun, plin de sănătate și de izbânzi. Stimați prieteni, am să vă prezint câteva din revistele care au apărut la sfârșit de an și despre care, sigur, n-am avut posibilitatea să vă vorbim. Iată, de curând, în ziarul Piața Liberă, din Galați, citesc la pagina 6 la lectură, așa, o cronică la obiect, semnată de scriitorul Dan Plăieșu, la cronica, la cartea lui Ion Manea, Spasiba domnule Putin, și iată ce aflăm de la scriitorul Dan Plăieșu. Ion Manea, membru al Uniunii Scriitorilor din România, filiala Sud-Est, este autor a 10 cărți de proză, eseuri, poezie, critică literară, apărute la edituri din Galați și București. Dintre acestea, doar 5, care se adaugă volumul de față, conțin povestiri umoristice. Ba, aș spune că prin scrierea prezentă, publicată la editura E Literatură, ca și volumul La girafii nu mă bag, care a fost acum reeditat, Ion Manea atinge un pisc care va putea fi depășit doar de sine însuși și cred că va putea face. Oricum, pentru ce ne-a derulit acum, nu putem decât să-i spunem, parafrazând titlul cărții, mulțumim domnule Manea. De aceeași părere este și domnul academician Mihai Cimpoi, așa, care merge pe profunzim și care, iată, într-un articol cu titlul Jocurile vieții și ale fanteziei, ține să precizeze, cităm, așa, și direct pentru autorul articolului, dar și pentru cartea Spasiba domnule Putin, am să fac oficiu de a prezenta, scrierea domnului academician Cimpoi din 18 decembrie 2021, așa, la Dumbraveni, deci în întregime. Așadar, prozele scurte ale lui Ion Manea surprind prin caracterul lor insolit, care depășește registrul epic obișnuit și tehnicile narrative clasicizate. În primul rând, cucerește degajarea cu care sunt scrise în mod fluent, cu de la sine putere, așa parcă. Am putea spune că nu autorul le scrie, ci ele îl scriu pe autor. Cum se întâmplă acest fapt surprinzător? Ion Manea, implicat și ca personaj în cele relatate și identificat cu personajul protagonist pretutindinar, lasă să se înfățișeze cu dezinvoltură de plină întâmplări ce par insignifiante din viața cotidiană în care abitează eroii, iar pe de altă parte lasă tot în voie, cu nonșalanță, să se manifeste fantezia sa pornită pe năzdrăvănii, întrupări de povești și tot felul de răstunări de situații și împingeri în absurd și grotesc. În chipul muzean și kafkian, Bunăoară, un personaj înflorește și după ce i se smulg protuberanțele sub formă de muguri de pe față, rămâne cu o singură floare. O crește și îi păstrează semințele pentru înmulțire. Tot astfel, personajul principal își imaginează, după ce se angajează în visătorie, în proiecții fanteziste, că Vladimir Putin întoarce tezaurul României pentru care îi spune rusescul Spasiba, fapt care dă și titlul acestui volum.
Așa cum este bine statutar unei proze scurte, eroii reprezintă oameni mărunți, cehuvieni, mahalagii, caragialeni, lieni, oameni medii de tip american. Întâmplările sunt și ele, spuneam, cenușii pe de-a dreptul banale, dar au o încărcătură de sens dramatic sau poetic, o lumină umanistă ce se revarsă și în sufletul cititorilor, îndemnat să participe sufletește, să zâmbească, să râdă, să se înduioșeze, să-i compătimească pe cei sărmani și obișnuiți în chip dostoievskian. Jocurile vieții și ale fanteziei se unesc prismatic, dând farmec acestui Ion Manea, Ion Ionescu, care inițiază o spectaculoasă acțiune ludică, insinuând și câte o pofață etică sau câte un sens gnomic, luate din fondul de înțelepciune populară. Am încheiat citatul din Jocurile vieții și ale fanteziei, articol scris de domnul academician Mihai Cimpoi, în data de 18 decembrie 2021, în Comuna Dumbrăveni. Stimați prieteni, avem și revista lui Ceafăr, revista Uniunii Scriitorilor din România. Și iată Linda Maria Baros cu articolul Anul 2021 de la Gilgamesh la Facebook, Instagram et Company. Sigur, să fac o analiză, deci o trecere în revistă a principalelor cărți care au apărut și a principalelor evenimente organizate de un scriitor din România. Avem o pagină de poeme noi, semnate Ovidiu Genaro, și iată, vă voi prezenta două dintre acestea. Absență de femeie. Cu tine pe stradă suntem urmăriți de un delir de fluturi posibil, captați de feromonii șoldurilor tale, sau poate sunt amanți din alte regnuri, oricum venea și-mi inspira florile, venea dintr-un trecut orbitor să mă sfâșie, fără să mă atingă, cum ne fumam gură la gură, ca în necații fără aer, cum ne dedam lacrime mici în așternut, cum construiam lehamitea de azi. Voi frezii parfumate, absență de femeie. Și iată, într-o zi fără ploaie. În Iușcur, într-o zi norocoasă și fără ploaie, pe aeroportul internațional Bradford, singura muscă lihnită de foame din Marea Britanie, m-a detectat și a aterizat pe o dulce pată de forma României de pe valiza mea, discret unsuroasă și cu nesați, s-a început să sugă, eram așteptat. Da. Viața și operă, Alex Ștefănescu, cu referire la scriitorii Emil Bota și Elias Canetti. Elias Canetti a născut în Rusă, deci în Bulgaria, în Rusă, unde a copilărit 6 ani de zile, iar mai apoi s-a retras în Anglia, unde și-a desfășurat activitatea scriitoricească. Un alt material care e destul de interesant, iată, Miron Costin, un memorialist deghizat în istoric. Miron Costin, care trăiește între 1633 și 1691, articolul este semnat de Răzvan Voncu. Antoaneta Olteanu,
Dostoevski despre credință și merge mai departe. Poeții blestemați, Paul Verlaine, așa, care trăiește între 1844-1896, deci o traducere făcută de Linda Maria Baros. Mariana Șipoș, Dinu Pilat, lecția de supraviețuire, iar Daniel Cristea Enache, Lirica Magna, cu referire la opera lui Nichita Stănescu. Avem și Tudor Arghezi, scrisoare către Malaxa, o pagină realizată de Ioana Diaconescu. Sigur, scrisorile sunt adresate, cred, în 1937. Iată, poezia lui Marin Lupșanu, un articol scris de Mircea Bârsilă, iar Nicolae Iliescu are articolul tot un zilier al cuvintelor cu referire la Sorin Preda, născut în 1950 și decedat în 2014. Stimați prieteni, revista Luceafărul mai conținută poezii de Stoian G. Bogdan. Așa. Apoi poeții care schimbă Dona, Vanda Micić din Croația, o poetă și care mi-a permis să vă prind una din creațiile ei, și anume iată, dacă îi vând autostrada, nu va fi deschisă, va trebui să o corești, să o iei prin munții, ăia golași biciți de vântul Bora, casele sunt rare, precum oameni aduși de spate, care se îndoaie până la pământ, ca să facă loc să meargă, să avanseze, în timp ce autobuzul tanghează în serpentine de pe marginea prăpăstilor și biciuirilor glaciare, să te duci la lucru când bate vântul. Nu e un lucru ușor, nici rar, putem doar să supraveghem previziunile meteo și să ridicăm din umeri. Stimați prieteni, iată tipare onirice în expansiune, un articol semnat de Octavian Mihalcea cu referire la cartea lui Corneliu Antoniu. Așa, cartea care a apărut în colecția Cele mai frumoase poezii la editura Herzog. Simona Șerban și Livi Vișan, poezie. Și iată, mai avem de asemenea pagina întreținută de scriitorul Horia Gârbea, subtitlul Experimente, blesteme, prostogoliri. De data aceasta sunt analizate cărțile lui Robert Șerban, Ion Vestrătescu, Violeta Daniela Mândru, Dea State și Mihai Barbu. Este consemnată și Gala Scriitorii Anului și sigur cărți care au apărut în ultima vreme și pe care și care s-au primit la redacția revistei Luceafăr. Din Republica Moldova, mai precis la Chișinău, am primit Literatura și Arta, o revistă consistentă, un conținut bogat,
Iată, vașchii de cer sunt preluate, deci la rubrica la Est de Vest, de Nicolae Dabija. Apoi, la poezii, să vedem pe Vasile Fluturel, cu poezia Pe un pat de spital, poezia lui Nicolae Labiș, la 65 de ani, de la trecerea în eternitate. Vă prezentăm. Anul se apropia cu pași de final și roiuri cădeau peste țară. Nevinovate steluțe zgrobii ca o binecuvântare a celui de sus, în timp ce Moș Crăciun își înhămase deja arenii la sania lui fermecată și strunea părintește în zborul lor peste întinderi. Nu credeam să învăț să muri vreodată, cu ghilimele versul de mine scuvințez, se pomeni murmurând de mine și iar ca pentru sine, poetul, mângâind cu privirea îmbietorul dans al fulgilor lovințe de fereastra imensă a salonului alb, soră, fii bună, un strop de apă, rostea apoi în timp ce alte vocale și consoane, armonizând poetic, năvăreau nerăbdătoare din adâncul inimii, grăbind instinctiv spre lumină și oprindu-i se pe buze, pasărea cu clonț de rubin s-a răzbunat, iată, s-a răzbunat, nu mai pot să o mângâi. Importanța unei sărbători este articolul semnat de Doina Dabija la rubrica La firul ierbii. Stimați prieteni, este și o anchetă, un chestionar de fapt de sfârșit de an, cu cele două întrebări care ne-am obișnuit, cu ce sentimente vă despărțiți de 2021 și ce așteptați la 2022. Chestionar la care răspund domnul academician Mihai Cimpoi, apoi Iulian Filip, Aurelian Silvestru, Mihai Iorga și alții. Sunt consemnați și laureați săptămânalului de teatru așa arta pentru anul 2021. Așa. Alte articole. Sub aripile reunirii. Un articol semnat de Nina Josu. Face o rubrică de la o vreme cu acest să vorbim corect de Constantin Șchiopcu. Inconfundabilul Ioan Alexandru, articol semnat de Liviu Petrina, și tot despre Ioan Alexandru mai scriu Mircea Druc, Ion Mariș, sunt consemnate și niște aprecieri critice și iată domnul academician Mihai Cimpoi, Homo Religiosus. Așa, și spune domnul academician, m-a impresionat puternic credința sa, a lui Ioan Alexandru, nota noastră, așa, în Dumnezeu, în sacru ce aducea, vorba lui Eliade, o rânduială bine rostuită în lume. Modelul Ioan Alexandru, care a întâlnit ipostaza de Homo Poeticus Naturalis și cea de Homo Religiosus, vor trebui să aibă un rol formator și moderator într-o România axată pe cultul acelui adânc ultim absolut, căutat ca un sfânt graal pe o lume a valorilor, între care valoarea supremă este sacrul. Deci lui Ioan Alexandru îi se dedică o pagină, așa ca un omagiu la 80 de ani de la naștere. Stimați prieteni, avem și o pagină de poezie semnată de Traian Vasilcău, subtitlul Când vine blând Crăciunul, și iată o să vă prezint Colindul Dorului.
Asta e seara serilor, florile sunt albe, leagănul cântărilor, florile sunt albe, dorul să ne adune vrea, florile sunt albe, într-un cântec, într-o stea, florile sunt albe, lumea lumii va veni, florile sunt albe, ninge cerul pe gutui, florile sunt albe, om cu dor ca mine nu-i, florile sunt albe, glasul lui aduce în sate, florile sunt albe, veșnicia clipei, toate florile sunt albe. Și iată, și elegie pentru mama. Vine anul nou, doar pentru mama, el nu o să mai vină niciodată, o poveste am pierdut în soare, cu o poveste am rămas visată, vine anul nou, un suflet bate, împărat speranței ce apare, din trecutul vieții viitoare, lacrimi mii șoptind că se mai poate. Și iată, stimați prieteni, Rai între grădini este o poezie semnată de Geta Lipovanciuc, Andrei Moroșanu cu diadema de stele a învățătoarei. Mai avem ultima pagină, o pagină de umor. Deci avem epigrame, fabule de azi, niște aforisme cam prăfuite. Ca și următorul banc. Deci, un deputat către popor, ne-a ținut de cuvânt, a mărit pensiile tuturor parlamentarilor. Stimați prieteni, de la Cluj avem revista Steaua, numerele 11 și 12, respectiv 12, din care spicuim, iată, editorialul cu titlul România, semnat de Ovidiu Pecican. Eu am moldovan cu poezie, la fel Victoria Felea, Aurel Gurghianu. Un alt articol, familia lui Iancu de Hunedoara, așa, care articol care se deschide cu și semnă de altfel de Ioana Aurel Pop, președintele Academiei Române, și care se întreabă ce ne spune din punctul de vedere istoric și etimologic numele lui Iancu de Hunedoara. Veți găsi precizări în revista Steaua, numerele 11 și 12. Sigur, revista mă prezintă interes pentru că țigania de sau tabăra țiganilor este tradusă de Clara Barici în limba engleză, foarte interesantă și traducerea. Romanele și tema comunismului, o anchetă de Victor Cubleșan, iarăși o anchetă interesantă, și un dialog Gabriel Chifu, așa, intervievat de Andreea H. Hedeș. Stimați prieteni, aveți o revistă a revistelor, așa, și iată, Caius Dobrescu, o pagină de poezie. Dar o revistă foarte bună, așa, Steaua, care apare la Cluj.
altă revistă, tot a unui scriitorilor, deci am prezentat două reviste a unui scriitorilor din România, până acum, și una a scriitorilor din Moldova, o altă revistă a unui scriitorilor, revista Convorbiri Literare, care apare la Iași, o revistă de tradiție, cu tradiție. În acest număr, ca de obicei, găsim articole interesante. Iată, aș anunța poezia semnată, o poezie foarte bună, așa, pe care le găsim în interiorul paginilor. Iată, un inedit, Aurel Dumitrașcu, apoi document Ioana Diaconescu, Casian Maria Spiridon cu cultul ignoranței și refuzul competenței, și avem și actualitatea literară, unde semnează Emanuela Ilie, Cristina Scarlat, Adrian G. Romila, la cronică literară întâlnim pe Constantin Dram cu critica prozei. De asemenea, Gheorghe Cliveti, Veacul monarhilor și cărturarilor în sinteza istorică iorghiană. Ioan Holban, prozatori români de azi. Se referă la cărți care au apărut la Tipo Moldova, jurnalul lui Titu Maiorescu, 1901, și de asemenea, iată, Macedonski și Junimea Antonio Patraș. Mai avem de asemenea sub semnul datoriei un articol semnat de Adrian Jitcu. Emil Brumaru, scrisor din Universul Insulă, articol semnat de Constantin Coroiu. Stimați prieteni, avem și raftul cu cărți, așa, prezentat, cărți prezentate de Emilian Marco. Și de asemenea mai avem și biblioteca In Memoriam Carmen Veronica Steciuc și biblioteca Convorbiri Literare unde semnează Constantin Gherghinoiu. Poezie. Mergem din nou la Cluj, unde dăm peste revista Apostrof. Iată, din cuprinsul revistei, avem premiile Apostrof, revista unei scriitorilor pe 2021, 21. Și mai avem cronologia premierilor UDPN, și articol semnat de Radu Constantinescu, poeme de Dumitru Cerna, de fapt numele adevărat este Dumitru Bobina. Hai să vă prezentăm, ne se rădă cu Panai Cerna. Iată tânguirea verii. Dimineața miroase a cimbru, un altar începe să plouă și în cuibarele toamnei presimțirea își lasă primele ouă. Struguri în cer visează lacrima lor neagră și grea, sunt zeul cuvintelor ocrotesc poemul cu catifea, pătrunde răcoarea în mine, cumboarea ta alunecând, prima negură de tine pe mine mă vindecă brumând, străluminate gutuire trec cu bine de pârguială, purtăm pe umerigoi aroma lor cuprins în sfială.
pe Dumitru Bobină, alias Dumitru Cerna, l-am întâlnit la festivalul Panait Cerna, așa, care s-a o tradiție și avea loc anual, deci la Tulcea. Acum s-au distrus cam toate. Noua schismă, articol semnat de Adrian Sângiurzan în corespondență de la New York. Stimați prieteni, iată scriitorii anului, gala scriitorii anului, ediția 6 Iași 2021, Marta Petreu și Daniel Cristea Ienache. Se consemnează cea de-a 6-a ediție a galii scriitorii anului, a fost un eveniment deosebit de reușit și o celebrare justificată a valorii literare. Ion Negoițescu, o altfel de autobiografie, și iată, face precizarea Alexandru Ruja, continuăm publicarea declarației care se găsește în dosarul lui Ion Negoițescu, existent la CNSAS. Împărțirea între părți, publicarea separată a fiecărei părți s-a făcut din necesități editoriale de spațiu. Iată, stimați prieteni, avem și recenzii de cărți. Așadar, la pagină cu titlul Ochiul liber, iar pe ultima pagină avem o colindă semnată de Nicolae Mironescu. Mi se pare interesantă, vă prezentăm. Așa, 7.000 de greierași cu 10 îngerași peste haturi au plecat, pe cel sfânt de-au căutat, lângă oiesle îndepărtată, în lumina îmbrăcată, unde în lume s-a ivit pruncul cel neprihănit. Chiar și un lup, jivină crudă, curios vrea să-l audă, pe cel prunc cum gungurește, pe cel prunc care zâmbește, fără frică mie izburdă lângă lup, jivină crudă, căci în lume s-a ivit duh din duh neprihănit. Boului talanga îi sună, pe când mama cu o mână a gonit o gâză care pruncului dă târcoale, înspre staul pe cărare se tuturcă dinspre vale, 7.000 de greierași cu 10 îngerași, pruncului să îi închine 3 răsuri și 3 sulfine. Nu mi se pare interesant. Revista Orizont, care apare la Timișoara, așa, revista scriitor, unii scriitorul din România, deci numărul 12, vă prezentăm. Iată despărțirea de Dorli Blaga. Așa. Apoi, Europei îi lipsește competiția. Este un interviu realizat de Alexandru Condurache cu Eduard Nicolae Lutuac. E o anchetă, în 2021 s-au întâmplat și lucruri bune, așa, și la care răspund Vasile Popovici, Mircea Vasilescu și alții. Modernitate lume nouă de Alexandru Colțan, o harta a poeziei de Alexandru Ruja, cu referire la cartea lui Daniel Cristea Ienache, Linia de contur. Stimați prieteni, Proximitatea nimicului, un articol semnat de Valentin Constantin, sigur, revista conține multă informație. Iată, Omul nou în țara minunilor, articolul de Dana Chetrinescu, și iată și Cultură de almanac, o pagină așa susținută de Ioan P. Morar. Haideți să mergem un pic la Bacău, pentru că a apărut revista Plumb,
Așa, numărul 12 decembrie 2021. Așa, din interiorul căreia, iată, scoatem în priveală, scoatem în priveală următoarele. Când interesul poartă fesul Mihai Buznea, și iată și Constantin Dram, un triu formidabil, portrete de copil, copii. Și se referă la cărțile Andrei Ioana Bostaca și Gheorghe G. Bostaca. Noi, sincer, n-am auzit până acum, dar s-ar putea ca să ne impresioneze și să căutăm cele două cărți. Cultura și optimismul sfidează pandemia, spune Florentin Popescu, iar Octavian Mihalcea, prin tenebrele naturii umane, cu referire la cartea lui Florin Alexandru, Arca șerpilor. Penel Nicola semnează o recenzie la cartea lui Ghiță Nazare, așa, articolul se intitulează Provocări socratice și aducem prin plan pe cei plecați în lumea umbrelor, e vorba de Nicolae Dabija, Corneliu Antoniu, Dionisie Duma, Radu Macovei, Constantin Frosin și Nedelcu Oprea. Mai avem, iată, Mioara Bahna, care este cu spatele la zid, Petre Stoica, ferestre și interioare. Prieteni, un alt articol, Ovidiu Cristian din Nică, Ion Barbu sau poezia matematice. Mai avem de asemenea Dumitru Brăneanu de la Pandemie la Neomarxism, sărbătorim Ziua Națională, tot în revista Plumb, numărul 12, iată, Eugen Dorcescu și Harul Stihuirii Textelor Sacre de Ticu Leontescu. Întreviți și Coșmar, Jocuri cu măști, doar uneori pandemice. Visul lui Marnel Gâlcă, în traducerea sa imaginară, articulat de distinsul Lucian Strochi. Și mai avem, iată, și Galina Martea, Emil Cioran în Critica Universală. Stimați prieteni, iată, deci o revistă așa cu multă cronică literară, multă literatură. La ultima pagină, iată, trei nume, trei doamne. Semnează poezie Mihaela Aionesei, Mariana Zavate Gardner, Petronela Apopei. Așa, și mai avem și un articol interesant lui, deci sunt două proze a lui Firiță Car, pardon, Aparență și Pardesiu, apărute în revista Plumb, numărul 12. Iată revista Ramuri de la Craiova, așa, din care spicuim, deci numărul 12/2021, editorialul semnat de Gabriel Coșoveanu, câteva idei răzlețe despre ideologi. Tot răzlețe. Gheorghe Grigurcu și Carmen Teodora Făgețeanu scrie o cronică așa, la cartea lui Dan Persa, Bestiară, cartea care apare la editura Humanitas București 2021. Articolul
lui Carmen Teodora Făgețeanu, Justiția literară sau Maladiile omului politic. Nicolae Brăileanu, Proasta creștere în creștere. Istorie și mit în teatrul lui George Călinescu, articol semnat de Toma Grigorie. In memoriam Nicolae Pârvulescu, așa, care s-a prăpădit în 2021, pardon. Avem și poeme de Gabriel Nedelea. O să vă prezentăm unul dintre poemele publicate în revistă, Irmosul Împărtășaniei. N-am înțeles niciodată de ce la Împărtășanie nu ne se dă lapte sau cafea cu lapte să ne se amintească de negura pământului să ne trezească. Aș merge mai des la biserică, părinte, dacă în altar s-ar instala un espresor, unul adevărat care să și macine, că poate așa s-ar înțelege mai ușor, că și ciarcănele sunt aure. Și mai e și mirosul, părinte, altfel ar mirosi toate prin biserică și femei frumoase ar veni mai multe, mai ales dacă în pridvor, numai în pridvor, s-ar da dezlegare la fumat, că mai repede aș inhala fumul ieși din piepturile ținute în cupe de mătăsă și dantele, decât tămâia care amintește, mai ales de moarte și nu de viață, ca fumul de țigară. Mai virile ar fi inimile noastre, Doamne, și mai sincere. La Cronica Literară, Gabriela Gheorghișor scrie despre cartea lui Vasile Popovici, Punctul sensibil. Stimați prieteni, deci un număr de revistă Bogat, revista Ramul din așa, decembrie 2021. Mergem un pic la rugi din nou. Avem revista Tribuna, din care cităm, iată ce găsim, Metavers și metafizică, Mircea Arman, deci articol de revista Tribuna, Mediul platonicii, Numenius, doctrina principiilor, partea a treia, articolul lui Viorel Igna, Andrei Marga, partea întâia, Așa văd lumea. Și mai avem, sigur, foarte multe materiale interesante. Sfinții Orbi, iată, articolul lui Cristian Crăciun. Domnul Iisus Hristos, emigrant, pastoral de Crăciun. Sigur, o revistă, cum vă spuneam, bogată în informații, cronici literare. Și mai avem și Ana Maria Murariu, cu o pagină de poezie. Deci, revista Tribuna, care apare la Cluj. De la Galați am primit revista Antares. Așa, ultimul număr care s-a tipărit. Deci, numele 279, 280, 281. Constantin Ghirghinoiu, Amfion poetul, deci cronică la cartea lui Cornelio Antoniu, cele mai frumoase poezii, nu? Carte care a apărut lectura Herzog în 2020. Valentin Popa, Rezonanța liricii ardelene. Așa, apoi Vasile Dacu, Ultimul paradox. Deci, Diaconul Poeme, din care am să vă citesc unul dintre ele.
Iată, de exemplu, locuiesc într-un crin. Înspre tine duc mai multe cărări, degetele lungi de culoarea lămâii, sânii abia treziți din somn și cearșafurile pe care le-ai învolburat toată noaptea. Eu locuiesc într-un crin și tu ești crinul acela. Celorile mele te iau în brațe cu o mie de brațe. Foama mea este de carne tânără, îmbrășările mele sunt carnivore. De când te-am luat în brațe, am dat în mintea crinilor. Doamne, mi-a căzut la pat o rază, nici nu mai știu dacă voi coborâ din această îmbrășare, din crinul care mă ține în brațe, cu o mie de brațe. Eu locuiesc într-un crin și tu ești crinul acela. O pagină bună de poezie pe care vă recomandăm cu interes. Miroslav Bielik, poezii. Așa. Apoi mai avem cronici literare. Și din nou Constantin Gherghinoiu, poezia ca un jurnal intim despre nimicurile esențiale. Pe ultima pagină, Antoaneta Neacșu-Baciu, Montreal, Canada. Așadar, revista Antares, nu, unde sunt prinse ultimele trei numere. Stimați prieteni, ultimul număr din România Mare, așa, are un Crăciun fericit, pom de Crăciun, sumos Crăciun, poezisionate de Cornelie Vadim Tudor. Avem, așa, mai interesante, România de lângă noi, România reală, Moartea vine cu tramvaiul 13, Nicolae Labiș, 65 de ani de la moarte. Și pe ultima pagină, Colinde, Colinde. Și în sfârșit, iată și ultima revistă pe care mă prezentăm, nu? Revista Flacăra lui Adrian Paunescu, care se deschide cu pseudonimele unei iluzii, poezie semnată de Adrian Paunescu. La mâna anului care se duce, articolul Anei Maria Paunescu. Da, de asemenea, în miezul unui ev a prins Nicolae Băciuț, așa, cu versuri așa semnate de Răzvan Ducan. Ia să vedem una din poezii. V-aș băga, dar mi-e teamă. V-aș băga, dar mi-e teamă că tot eu trebuie să vă scot, ca atare vă las scoși ca să nu vă bag în ceva filozofic mai mare. Mai curcubita ceilor, mai ameobe, vă condamn prin trimiterea la origine din zoale și așa prin părinți și bunici vă anihilez neamul de gunoaie. Și așa mai departe. Stimați prieteni, iată articolul Badea al lui Nicolae Dabija, a trimis un mail de la Chișinău. Eminescu și neomarxismul, două pagini semnate de Tudor Nedelcea, 65 ani fără Nicolae Labiș, articolul lui Geo Ciocan, iar ultima pagină, iată poezii de iarnă, semnate de Adrian Paunescu. Două titluri, Bucătăria e un rai sau Corintul celui fără țară. Stimați prieteni, în emisiunea viitoare voi prezenta niște cărți foarte interesante pe care le-am primit spre finalul anului 2021. Vă mulțumim pentru atenția cu care ne-ați urmărit de această dată. Sunt Viorel Dinescu. Vă aștept săptămâna viitoare la o nouă ediție
emisiunii noastre Confluență. Până atunci, încă o dată la mulți ani, sănătate și un an cât mai bun.